Salutare și bine ați venit la un nou video. Azi vorbim despre fânul la iepuri și la porci de Guinea. Totul despre fân. Haideți să-i dăm drumul. Am putea face video asta mai frumos și mai bine decât la iepuraș. Porci de Guinea momentan nu avem, dar să ne dorim să ne luăm și pe porci de Guinea pe viitor. Dar azi vorbim despre fânul. Cât de important este fânul în hrana iepurilor și a porcilor de Guinea, cred că știți cu toții. Fânul este la fel de necesar ca apa. Iepurii trebuie și porcii de Guinea ar trebui să aibă în permanență apă și fân la dispoziție. Și da, care este diferența între prima și a doua tăiere la fân, că sunt mai multe genuri de tăieri. Noi vorbim aici doar de primul și a doilea tăiere la fân, pentru că a treia, a patra tăiere nu mai este bună pentru iepuri și porci de Guinea, că nu mai conține fibrele și proteinele necesare pentru animale. Aia se face în ultima fază. Azi vorbim despre prima și a doua tăiere, care este mai bună, care este diferența, dar și cât de important este în hrana iepurilor. Pe lângă fructe, legume, anumite amestecuri de grăunță, fânul este baza și ajută foarte mult iepurii și porci de Guinea la digestie și conține tot ce le trebuie lor. Și iepurii în natură se hrănesc cu ierburi, cu buriene și alte bunătăți. Prima tăiere se face în jur de luna iunie, unde iarba și plantele cresc și este după structură mai dură, mai lemnoasă, să zic așa. A doua tăiere se face mai târziu, în toamnă, imediat pe la sfârșitul verii, nu toamnei, verii, la sfârșitul verii, și este mai puțină iarbă, că iarba, după cum știți, crește pe timp de vară, pe secetă crește mai încet, iar în schimb condimentele și plantele, frunzele, florile sunt mai multe și mult mai bogate în proteine și în minerale, să zic așa. Ce a doua tăiere față de prima întăiere îngrașă iepurile mult mai tare. De aia cea mai bună combinație este undeva între prima și a doua tăiere, deci să combinați tot timpul dacă aveți posibilitatea fânul între prima și a doua tăiere. Așa am recomandat noi, sau așa este cel mai recomandat. Oată vrei degetele mele sau fânul? Cel mai important este să iepurile să aibă fân tot timpul la dispoziție. Fie noapte, fie zi, fie că îi dați altceva. Undeva ar trebui să acopere jumătate din hrana lor, un sfert din hrana ar trebui să fie acoperită de fructe, celălalt sfert ar trebui să fie acoperit undeva de legume. Haideți să vedem și fânul un pic din prima, a doua tăiere, dacă vedem cumva o diferență. Aici am pregătit undeva din prima și a doua tăiere. Aici avem prima tăiere. Nu, aici e a doua tăiere. Vedeți? Aici se vede că e a doua tăiere. Conține frunze, conține una alta. Este mult mai fină structura de iarbă și de aște. Iar în schimb, dacă ne uităm la a doua tăiere, deja cel mai bine ar fi un amestec între prima și a doua. Haideți să-l băgăm la iepuraș. Da, dacă aveți posibilitatea, și ce este foarte recomandat și chiar vă recomandăm, cu fânul nu așteptați niciodată până iepurile mănâncă tot. Pentru că fânul nu conține doar iarbă, conține mai multe buriene, mai multe plante și cam 50% dintre iarba și burienele care conține fânul, care îl cumpărăm sau îl cosim noi sau îl luăm noi, este chiar și otrăvitor între el, adică otrăvitor nu în sensul de iepurile moare,
dar conține o grămadă de toxină și o grămadă de alte chestii care la iepure nu este 100% chiar sănătos. Iepurul le alege ce are nevoie el din fân. Și dacă noi nu-i completăm tot timpul seară de unde alege, la un moment dat noi chiar obligăm iepurile să mânce buriana cea toxică, doar cea toxică, nu amestecată, și atunci deja îi afectăm sănătatea iepurilor lui. Ce faci, mâncă? Așa că cel mai important e asigurați iepurului sau porcului de Goianea tot timpul fân. Pe lângă grăunțe, pe lângă hrana proaspătă care o dați, pe lângă suplimentele care le dați, fânul este la fel de necesar ca apa. Sincer, nici eu n-am știut chestia asta până nu ne-am documentat, n-aveam de unde să știm chestia asta, dar, într-adevăr, când se cosește, când se adună fânul, nu este doar iarbă, asta cred că cu toții știm. Se vede în iarbă, mai se văd o grămadă de frunzurițe, o grămadă de burieni și undeva apare logică, nu tot ce îi conține fânul din baloții care îl scoatem noi, doar ce e bun pentru iepure. De aia tot timpul completați, nu așteptați până iepurile mâncă tot. Când vedeți că mai este o jumătate sau un sfert, înseamnă că iepurile a cules sau a ales tot ce e bun pentru el și așteaptă hrana proaspătă. Nu trebuie neapărat ce rămâne să scoateți, completați doar peste cum am făcut eu acum, ați văzut, am pus peste și iepurile poate iar să-și aleagă ce este proaspăt. Iar dacă simte nevoia din anumite burieni, ia uitați, aici e o frunză, aici este iară ceva crenguță, își alege ce e bun pentru el și ce simte el nevoia. Poate uneori chiar simte nevoia de plantele alea mai toxice, uneori poate nu. Iepurile știe ce e bun pentru el și ce nu, ce cere organismul. Este important de știut prima tăiere ce conține, a doua tăiere cam ce conține. Ce ar mai fi important de spus, cum deosebim sau cum ne dăm seama dacă fânul nu mai este bun. Fânul nu are voie să aibă miros de mucegai. Unul la mână, în a doilea la mână, dacă găsiți undeva în balotul de fân sau unde depozitați voi fânul, că s-au instalat șoare, șobolanți sau alte răsătoare, acel fân nu mai este bun pentru iepuri. Iar cel mai unde vă dați seama că fânul nu este bun e că iepurile nu se apropie de fân. Deci dacă vedeți că iepurile nu mănâncă fânul sau efectiv îl evită, cel mai indicat este fânul, tot timpul miroase bine. Așa că dacă vă apropiați de el sau mirosiți fânul și simțiți un miros neplăcut, înseamnă că fânul nu este bun. Aveți grijă să nu dați fân mucegăit. Dacă simțiți mirosul deja de mucegai sau dacă vedeți că se face ca un fel de noroi sau e umed sau alea se indice pentru că fânul nu mai este bun pentru iepuri. Sau porci de Goianea. Coasa a treia, sau nici nu știu cum se numește aici, iarba cosită în fața a treia, că mai sunt anunțuri dacă căutați sau vă uitați. Acel fân din coasa a treia sau tăierea a treia nu mai este bună pentru că nu mai conține vitaminele, proteinele și bunătățile pentru iepuri. Aia de obicei se dă la cai sau se folosește ca așternut, dar nici de cum pentru hrană. Așa că da, trebuie să avem grijă și ce calitate dăm la animale. Cel mai bun este coasa întâia și coasa a doua sau tăierea întâia cu tăierea a doua combinată. Dacă aveți posibilitatea, luați și din faza 1 și din faza 2. Nu cumpărați cantități extrem de mari, ca de la sezon la sezon să puteți să-l consumați. Adică să-l dați la iepuri, să nu treceți de fân de acum 5-6 sezoane, adică vechime prea mare, că nu este chiar așa bine. Și într-adevăr, noi pentru iepuri și animalele noastre avem calitate cât mai bună. Coasa a doua fiind pe timp de vară, este mai bogată în
mai bogat în tot felul de buriene, plante, frunze, flori, mai mult decât iarba și prea multă proteină. Cea de primăvară se face mai lemnoasă, ce ajută foarte bine și la dinților. Că după cum știm, iepurii trebuie să-și tocească dinții, că altfel le crește și o să are problemă cu dinții. Așa că undeva un combinat între coasa întâia și coasa a doua sau tăierea întâia, tăierea a doua ar fi ideală. Nu vă prostiți să luați a treia tăiere, că aia nu mai ajută cu nimic animalul. Efectiv, nu se extrage nimic din el, nici vitamine, nici proteine, nici nimic. Sper să vă ajute video asta un pic. Sincer să fiu, nici eu n-am știut cu coasa întâia, coasa a doua, la mine era iarbă, dar, după cum vedeți aici, nu este doar iarbă. În fânul care noi îl avem, sunt o grămadă de burieni, sunt o grămadă de flori, sunt o grămadă de frunze. Sper să v-a plăcut video. Nu uitați de un like. Nu uitați de concurs, trimiteți-ne poze. O să vă las și aici în descriere link-urile unde puteți trimite poze pe Facebook, pe Instagram sau pe mail. Până joi la ora 5 aveți timp. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Vă doresc o zi bună în continuare. Aveți grijă de voi. Ciao. Zile și tu, ciao. Hei. Hei. Ce faci, mă, iepurile?